nou episod pe acest canal și astăzi jucăm Doors alături de Fractimiu. Bună! Și îl încercăm să vedem ce s-a mai întâmplat nou de la acest joc, pentru că de mult n-am mai jucat acest joc, maxim din 2023 când a fost el popular. Și de asta am reintrat să vedem cât de popular mai e, de cât de bun încă mai e și aceleași grafici care ne mai are. Și episodul de astăzi o să fie de 10 minute, posibil, ori de chiar puține. Apropo, episodul se va termina cam când o să murim și nu știu dacă o să câștigăm și o să scăpăm la final, dar cred că o să reușim cumva. Deci, hai să luăm cheița. Ia o cheița, bă, ia tu banii și ailalți. Păi și cum facem la figăr? Da, fiindcă nu știu. Știai tu parcă. Bă, gămiși! Picioare! Bă, nu mai jura. Nu, dar mă enervează patul ăsta. Păi și ești pe episod, bă. Ai uitat fără jurat. Chiar dacă când jur eu, atunci ajungi și tu. Hai să trecem la următoarea ușă. Af! Găsi bandaj. De ce fix acum? E bun. Haide. Hop, nu te duce! Toaletă. Bă. Hai că mâncai și eu troll. Hai să vedem. Nu prea fost troll, dar în fine. Stai! Așteaptă-mă! Da, hobă, disperatule, că suntem pe joc. Dar bagă și tu sunet, bă, că s-a auzit când vine Figher. Stai, scuzați-mă, oameni buni, că am sunetul pornit. Trebuie să am sunetul și-o pornit. Hai. Bă, eu zic că ar trebui că dacă sunt atâtea dulapuri, eu zic că apare domnul acela. Hai să vedem, continuăm. Quietness. What the fuck? Bă, dar ne trebuie, dar fii atent, dacă... Stai! Mai găsim un lockpick. Lockpick. E bun și ăla. Chit că mai luai eu unul. Nu, două. Stai, mă, așteptă. Stai, Haide că-mi vin. că-s blocat, prost. Da. Te părăs, bă, analfabetule. Ha, ce mă sperii. Oh, un dulap. Stai. Oh, shoot! Michael Jackson? Mă transform în Michael Jackson. Good. Oh, shoot! Yes. Bă, dar chiar, oare ce facem la Figher? Sau cum îl chema? Revelos. M-a prins a Timothy. Păinjul ăla nenorocit. Ok. Vai, de capul meu, iarăși o dintre asta. Care? Scrici. Tomor. Uite, băga mea și picioarele. Nu! Mă băgă sub pat. Bă, nu vă mai nimica. Eu te mai nu l-auzi. Da, uite, bă. Hai după mine. Bă, să știi că berea o iau eu, nu tu. Ok. Hai repede să găsim Baniviela. Uite-o! Baniviela. Stai că găsi bere. E bună? Da. Gustă mai întâi. Uite de care găsi. Ia să mă uite că e bere pe joc. Da, mai bere. Ia bea. Să vedem cum e. E bună? Da, e bună. Îți dă heal.
Ar trebui mie, că luai mai mult de pici. Dar chiar câte loc picuri ai? 3. Păi, E bun. Să nu deschizi. Da, unde e? Uite, bă. Să deschide tu sau... Dar cel care o deschide, cred că tu. Pastiluțe. Bă, vezi că s-ar putea să video ăla. Da, mi se păru. Da, acum! Vino repede, vino repede. Pregătește. Hai, hai, hai. stai. E și de așa. Uite-o. Stai, la ce ușă suntem? Oare la ce ușă suntem? La joc pic. Nu la niciun loc. De ce suntem la... Ușa... Suntem la ușa 30. Nu știu. Așteaptă-mă. Într-o parte, într-o parte. Un bandajel. Nu mai bun pentru mine. Nu găsesc nimica. Să le colectez mai repede față de mine, că eu nu dau așa de repede click-ul, că să mă bag pe pat. Găsi cheia. Stai să colectez. Nu mai luptăm. Degeaba. Nu mai luptăm. Stai, așteaptă-mă. Bă, nu-l auzi acum pe scurici, acum am văzut. Michael Jackson. Billie Jean, Not my love. O să-i Michael Jackson acum. Mor! Mi-o luai în freză. Continuă. Da. You die to who you call rush. Fete și aer. N-am cum să-ți dau refresh. Mă, 30 de euro. Bă. Ce e asta? E scrici. Bă, nu vine să cred că muri eu. La câta cameră? La, cred că 30. Deci cam da, fraților, până aici a fost episodul. Mulțumesc că ați stat până aici. Eu am fost Alberto și Luca. Și șpa.